astăzi se împlinesc 258 de ani de la înființarea celei mai importante instituții de învățământ românești, prima școală cu predare în limba română. În 11 octombrie 1754, la Blaj își deschidea porțile Școala de Obște, școală unde au predat și au studiat de-a lungul timpului unul dintre cei mai de seamă cărturari români. Cunoscut ca Mica Romă, Blajul a fost în secolele 18 și 19 centrul cultural al românilor transilvăneni, jucând un rol important în formarea limbii române moderne și a conștiinței naționale românești. Aici a apărut Biblia de la Blaj și tot aici a fost publicată prima gramatică românească de către Timotei Cipariu. În vremea episcopatului lui Inocentie Micu Klein și a urmașului său Petru Pavel Aron, la Blaj au fost întemeiate și instituții importante de învățământ. În 11 octombrie 1754, cu scopul de a contribui la dezvoltarea culturală a poporului, înclădirea din dreapta Catedralei Sfânta Treime și-a deschis porțile prima școală publică superioară din țară cu predare în limba română, numită Școala de Obște. Acest lucru l-a făcut pe Ion Eliade Rădulescu să spună că la Blaj a răsărit soarele românilor. O inscripție cu această afirmație este montată și astăzi pe clădirea în care funcționa Școala de Obște, alături de numele profesorilor școlilor blăjene Samuel Micu Klein, Gheorghe Șincai și Petru Maior și alți cărturari români ai secolelor 18 și 19 ca Ion Budai Deleanu, George Barițiu sau Simion Bărnuțiu au studiat în cadrul școlilor blăjene. În iunie 1866 însuși Mihai Eminescu vine la Blaj din dorința de a da câteva examene, dar și de a vedea locurile natale ale profesorului său Aron Pumnul, locuri despre care acesta îi povestise atât de multe lucruri frumoase.